Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia zilelor ce vor urma, despre energia din weekend sau din acel moment în care accesezi această înregistrare, de unde te rog să îți iei informațiile cu care rezonezi sau cele care te interesează. Mulțumesc tuturor pentru că faceți parte din această frumoasă comunitate. Vă îmbrățișez cu drag, iar dacă ești aici pentru prima dată și munca mea te ajută în viața ta, în rutina ta, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi clipul. Aprecierile voastre sunt foarte valoroase pentru mine. Avem luna nouă în Fecioară în weekend. Este o lună nouă care te ancorează. Este o lună nouă care sună clopoțelul de începerea anului școlar. Metaforic vorbind, este o lună nouă care te anunță că este timpul. A venit timpul să te pregătești. A venit timpul să-ți asumi responsabilitatea. A venit timpul să-ți faci ordine în gânduri. Este în quadratură cu Uranus din Gemeni. Gemenii ca arhetip înseamnă informație, structură, logică, tranzacții comerciale, logica din ecuație. În acest context, Uranus poate veni cu rebeliune, cu surprize, cu evenimente neașteptate sau cu epifanie, luminarea minții, cu capacitatea de a înțelege dincolo de aparențe. Luna nouă te poate ajuta să nu te întorci din drum, indiferent de ceea ce s-ar putea întâmpla. Este o lună nouă care îți testează capacitatea, forța, determinarea și concentrarea. În caz că se întâmplă ceva, ce faci? Abandonezi sau îți urmezi planul, îți urmezi traiectoria, îți urmezi calea? Să vedem mai departe. Soarele va emite și el din arhetipul Fecioarei. Concluzii. Ce crezi despre viața ta până acum? Ce faci cu viața ta în funcție de istoric, în funcție de trecutul tău, în funcție de experiența ta de viață? Acorduri. Și avem arhetipul Balanței aici, unde este Marte acum. În acest context, Marte din Balanță cu luna nouă din Fecioară, în quadratură cu Uranus din Gemeni, te pot ajuta să negociezi, să îți dorești lucruri echilibrate sau să pui în balanță toate datele, pro-contra, o listă, să nu te grăbești, să te gândești exact care este voința sufletului tău, pentru că îl avem pe Mercur în Leu. Poate fi vorba despre un acord în zona relațiilor, în ceea ce privește o relație de iubire, o poveste de iubire sau ceva ce implică copiii, copilăria. Putem vorbi despre parteneriate și casă, despre domiciliu, despre comunitate, relocare. Norocul, numărul 31. Și semnul Capricornului. Norocul și-l face omul cu mâna sa, prin foarte multă muncă, prin studiu și prin seriozitate. Proceduri. O procedură care a fost încălcată. Dacă ai avut parte de o înțelegere cu cineva, dacă ai o prietenie cu cineva, dacă în căsnicia ta ceva nu merge bine, acesta este momentul care marchează concluzia și începutul, pentru că merg în tandem aceste două acțiuni. Trebuie să concluzionez, să înțeleg ceva și să intervin pentru a putea schimba, pentru că nu este prea târziu, dar nici timp de pierdut nu am. O înțelegere, un avantaj într-o înțelegere, o discuție benefică. Ai experiență, ai deja fructele muncii tale, ai deja relația, ai deja ceva în viața ta, dar mai ai și o floare. De acolo mai poate crește ceva, de acolo situația se poate schimba. Și victoria care poate fi a ta, prin conjuncția dintre Saturn și Neptun în Berbec, schimbare de identitate, acces la mai mulți bani, o cale stabilă de a-ți asigura veniturile în plan financiar, coroana, un nivel de înțelegere mai mare, care te ajută să înțelegi în primul rând planul material și cum funcționează de fapt această lume, pentru că ea nu funcționează așa cum o vezi tu acum. Vorbim despre o perioadă în care te poți extinde, poți evolua, îți poți schimba cariera, poți regla. A căzut asul de cupe. Îți poți schimba în bine relația sau poți începe niște lucruri noi, chiar dacă ai o vârstă, chiar dacă ești la maturitate. Lămâia și laimul, lămâia verde, ajută foarte mult la detoxifiere și îți repornesc organismul. Ți se oferă practic o șansă să repornești, chiar dacă tu nu vezi acum
pașii pe care trebuie să-i faci. Timpul, este timpul, a venit timpul. Exact așa este această lună nouă din Fecioară. Avem numărul 19, care este arcana Soarelui, se luminează calea ta, drumul tău, povestea ta, relația ta, se deschide pentru tine o oportunitate, ai puterea să iei o decizie. Este timpul perfect. Așa cum am menționat, vorbim despre o concluzie, despre ceva ce se întâmplă și se întâmplă bine. În legătură cu casa, copiii, poate fi și cu locul de muncă, dar preponderent are legătură cu linia ta de sânge. La hrana vie. Avem 2 de bâte, 8 de spade, 5 de spade, regina de cupe, spânzuratul, 2 de monede și asul de monede. Ce ne aduce weekendul? Ce ne aduce perioada în care mă urmărești? Ce ne aduce această lună nouă? O deblocare de situație, dar pentru care trebuie să iei o hotărâre. Pentru că fără o acțiune nu poți primi ceea ce îți dorești. O etapă de planificare pentru că ai alegeri la îndemână. Atât că îți este teamă și frică și ești fie într-un compromis, fie într-o zonă de confort. Zonă de confort care te sabotează. Nu ești acolo unde îți dorești, de teamă, de frică sau pentru că poate nu te crezi capabil, pentru că ai cele 5 răni ale copilăriei active și nu te poate scoate nimeni din povestea ta de viață. Doar tu poți face asta. Lucrează cu tine și descoperă cine ești dincolo de rolurile pe care ți le atribuie alții, cine ești tu cu adevărat și ce îți place ție să faci. Este un moment foarte bun pentru cugetare pe perioada acestui weekend, pentru că se poate schimba la 180 de grade o situație. Poate fi o decizie importantă cu privire la locul de muncă sau la o investiție pe care îți dorești să o faci, la o achiziție pe care îți dorești să o faci. Aici există un blocaj la primul nivel, așa, ca și suprafață, însă de fapt este o protecție. Ești protejat acum de anumite lucruri pentru că nu ai vizibilitate deplină asupra potențialului în desfășurare și asta ți-ar face rău, te-ar încurca, nu ți-ar ieși lucrurile așa cum ți-ai dorit tu. În consecință, este vremea să te documentezi mai mult sau să ieși din această stare de frică, stare de confuzie, din acest compromis. În zona de relații este o perioadă în care foarte mulți oameni se simt copleșiți sau sunt în conflicte, în stare de tensiune, în certuri cu partenerii de viață. Poate unii dintre voi aveți senzația că doar voi iubiți, doar voi faceți anumite lucruri și acum se prezintă o alternativă. Uite, ți se oferă o șansă, poate să ieși dintr-o relație, să ieși dintr-o căsnicie, să faci cum vrei tu. Dar va trebui să-ți asumi responsabilitatea pentru ceea ce alegi. Pentru alții dintre voi este sfârșitul unei perioade complexe, sfârșitul unei perioade obositoare, sfârșitul unei perioade în care te-ai stresat la maximum, sfârșitul unei crize, indiferent despre ce vorbim aici, sau poate fi sfârșitul unei depresii, dar tu te scoți de acolo. Poate fi vorba și despre calmarea unor spirite, despre ajutor din partea unei terțe persoane care te ajută să remediezi, să negociezi, o perioadă în care să înțelegi că nu este nevoie să îți compromiți nici viața, nu compromiți nimic în relația ta pentru că asta te ține de fapt pe loc și ești singur într-o relație, nici de cum într-un parteneriat echitabil sau într-un parteneriat care te ajută, care vă dezvoltă pe amândoi în egală măsură. În zona de afaceri, în zona profesiei, în zona locului de muncă, la nivel de plan material, există o probabilitate pe care nu o vezi și nu o vezi pentru că nu crezi în ea, pentru că nu crezi în tine. Blocajul în cauză în acest context este faptul că iei lucrurile personal și este și faptul că nu faci ceea ce îți place. Fiecare dintre noi are un talent, are un drum, are ceva al său propriu, suntem unici, suntem originali. Ori tu nu ești pe traiectoria cea bună, pe semne că
Viața te-a luat pe sus, sigur că da, toată lumea trebuie să mănânce, toată lumea trebuie să se ocupe de ceva anume și cu toate astea ți se oferă acum vizibilitate asupra unor posibilități de a-ți câștiga traiul, dar făcând și ceea ce îți place. Posibilitatea unei reconversii profesionale sau posibilitatea să îți găsești un alt loc de muncă mai bine plătit pentru că, uite, ai succes. Poate nu vezi astăzi, poate nu vezi mâine acea posibilitate, dar o poți vedea în curând prin încredere, prin a crede orbește în puterea pe care o ai. La nivel medical este stres, sunt migrene, sunt alergii și atenție la căile respiratorii. Atenție la gânduri, atenție la ce creați, atenție în ce credeți. Pajul de monede. Stăm strâmb, dar judecăm drept. O situație în care nu ești confortabil, din care vrei să ieși. Atât că nu este totul pierdut sau situația s-ar putea pentru unii dintre voi să nu fie chiar atât de rea, doar că vă incomodează pe voi ceva anume. Este pentru unii dintre voi vorba despre relație care nu este conturată și structurată în tocmai preferințelor voastre sau în tocmai așteptărilor voastre, iar pentru alții dintre voi pot fi niște zile în care, mai ales dacă aveți nepoți mici de vârstă, copii mici de vârstă, aceștia să fie irascibili, să nu vă înțelegeți cu ei și trebuie să aveți răbdare. Da, trebuie să le răspundeți de 5 ori, de 10 ori la aceeași întrebare, pentru că este o stare de moment și atunci când se întâmplă în lume lucruri, copiii se comportă ciudat, sunt nervoși, plâng din orice. Iar dacă aveți copiii mari, atunci ei la rândul lor trec printr-o perioadă cu încărcătură emoțională, printr-o perioadă de stres, plină de anxietate, s-ar putea să fie mai nervoși, mai repeziți, să nu aibă chef de vorbă, să stea la discuții cu voi. Din nou, un pic de înțelegere, pentru că fiecare om are o poveste de viață, nu știm ce ascunde. Mintea omului, lumea, un sfârșit și o încheiere. Exact așa, o concluzie pentru a putea iniția ceva nou, o desăvârșire, o mulțumire. Sau poate fi vorba despre următorul aspect al vieții. Nu ești mulțumit de asta? Nu trebuie să accepti. Ca și aici pe canal. Nu îți place ce auzi? Nu trebuie să asculți. 9 de bâte. O perioadă în care s-ar putea unii dintre voi să vă simțiți foarte obosiți sau să aveți tendința de a abandona ceva. Asigurați-vă că dacă ați ajuns la o concluzie, ați pus totul în balanță, v-ați gândit la toate aspectele, pentru că s-ar putea ulterior unora dintre voi să vă pară rău. Fiți foarte conștienți zilele acestea, pentru că o lună nouă are puterea de a manifesta multe lucruri. Împăratul, ca și ieri, poate fi un nou loc de muncă, o hotărâre care necesită efort din partea ta, este foarte adevărat, te scoate din zona de confort, dar te duce către succes. Și regele de bâte, foarte multă voință și acțiune. Pentru unii dintre voi este cineva care conștientizează cât de imatur se poartă, conștientizează cât de mult greșește, sau poate fi vorba despre faptul că unii dintre voi aveți alături de voi oameni foarte egoiști sau imaturi. Oameni care nu conștientizează ce înseamnă să fie într-o relație, ei se concentrează doar pe sine, pe nevoile lor primare, pe nevoile lor personale. În acest context, discutați și vedeți la ce concluzie ajungeți, pentru că asta vă stresează, este o situație repetitivă care vă stresează la maximum, dar vă și ține în zona de confort. Și este și frică la bază. Este ceva clădit pe frică, pe idei vechi, pe programe vechi sociale. Iar acum aveți posibilitatea să încheiați acel compromis, acea situație complexă, dar care vă constrânge, care nu vă lasă să evoluați sau să vă mișcați, tocmai pentru că avem acest eveniment de lună nouă și să pășiți către altceva. Recăpătarea încrederii. Cineva își recapătă încrederea. Este o încredere câștigată sau cineva trebuie să vă câștige încrederea. Alții dintre voi este vorba despre reactivarea motivației. Atenție la dopamină și la gratificare. Poate voi faceți asta, poate cineva drag vouă. Nu luați lucrurile de-a gata sau stați de vorbă, discutați și explicați
oamenilor care iau lucrurile de-a gata, cum stă de fapt situația. Pentru că aici este vorba despre răbdare, despre a avea așteptări, dar nefondate. Ca și când ți s-ar cuveni sau ca și când li s-ar cuveni. Și lucrurile nu stau deloc așa. Respectul se câștigă, totul se câștigă, nu pică din cer. Să vedem ce ne spun și talismanele. Avem temperanța și steaua. Cu răbdare înainte, calculat către destinație, oricât de greu ar părea, ajunge acolo, pas cu pas. O acceptare. Fără să stai cu ochii pe rezultat, începi, pentru că de la zi la zi, cărămidă peste cărămidă, potențialul să reușești există pentru tine. Poate fi o perioadă de relaxare peste weekend pentru unii dintre voi sau natura te ajută să te însănătoșești. Nu vezi pădurea de copaci. Nu vezi pădurea de copaci. Sau poate cineva și voi aveți acest rol de a ajuta pe cineva să vadă copacii, să vadă, să vă vadă. Împărăteasa și un cățeluș. Poate fi o prietenă bună, o mătușă, o soră, o verișoară cu care interacționați în acest weekend, care are nevoie de ajutorul vostru, sau poate fi vorba despre o colaborare. Mai poate fi vorba și despre faptul că cineva în sfârșit te apreciază, situație în care te-ai învârtit în cerc, pe care acum o poți încheia. Poți ieși dintr-o situație recurentă, dar prin acord, uite, acorduri. Un nou loc de muncă, poate fi o căsnicie, poate fi ceva ce are legătură cu căsnicia ta, niște acte, o soluție. Este o încheiere și un început pentru toată lumea în perioada ce urmează. O hotărâre importantă care ți aduce până la urmă un rezultat dorit. Soarele. Cu cât ești mai înțelept, cu atât mai mult ai de câștigat. Pentru unii dintre voi poate fi o perioadă în care sunteți stresați din cauza unor afecțiuni medicale sau vi se transmite clar să aveți încredere în capacitatea voastră de autovindecare, dar și în specialiștii pe care poate i-ați consultat, tocmai pentru că vă puteți însănătoși, lucrurile se pot ameliora. Atât că nu vă vindecă nimeni, doar vă pansează. Voi vă vindecați. Cât despre locul de muncă, fă ceea ce îți place sau mai fă pe lângă locul de muncă ceea ce îți place, pentru că poate ieși din această poveste ceva uluitor de frumos. Vă mulțumesc frumos! Vă doresc să aveți un weekend minunat, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!